Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Mulți chemați, puțin aleși. O să ne întoarcem la text din Estera, dar hai să mergem încet și să continuăm să sapăm puțin adânc, pentru că mai sunt câteva lucruri care aș vrea să ajungem sau cel puțin aș vrea să vi le prezint și apoi o să vedeți dacă vă sunt de folos sau nu. Deci, probabil, cel puțin săptămâna asta trebuie să ajung să spun cam ce vreau să spun într-o zi, dar mergând mai încet ca să fie de folos pentru cât mai mult. Da, lapte și miere nu se găsește în pustie. Lapte și miere, casele care n-au construit, fructele pe care, cum să spun, nu l-au sadit, care o să le mănânce, toate astea sunt la dispoziția copiilor lui Dumnezeu, la dispoziția lui Israel, și mă refer la Israel, dar nu în pustie. Pustie este un loc de trecere, este un loc unde trebuie să înveți anumite lucruri, dar destinația lor este Canaan. Destinația lor este a intra în stăpânire. Mergeți și intrați în stăpânire țara pe care vă dau. Asta este. A intra în stăpânire. Deci nu este doar de ajuns să ieși din Egipt, nu este doar de ajuns să știu cine este Moise, dar trebuie să știu și cine este Iosua. Moise mă scoate din Egipt, Iosua mă ajută să intru în stăpânire ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru mine. Nu mă întorc asupra asta, că deja am vorbit destul de lung despre asta. Dar azi aș vrea să mai arăt lucrul următor. Fiecare copil al lui Dumnezeu trebuie să aibă o dorință de creștere și trebuie să facă tot ce stă în putere să înainteze, să se dezvolte. Să nu fie mulțumit cu o plafonare. Un lucru care a început să mă împingă să caut mai mult este că la un moment dat când m-am plafonat, stăteam singur și ziceam, oare asta tot? Ziceam, ok, am văzut, am experimentat, dar oare este doar asta? Am zis, nu are cum să fie doar asta. Și slavă lui Dumnezeu, nu era doar asta. Dar a trebuit apoi să încep să caut. Trebuie fiecare să-și dorească să se dezvolte. Pentru că un lucru care este important. Dacă nu te dezvolți, dacă nu crești din punct de vedere spiritual, nu zic dacă adun cât mai multe informații. E o diferență între a aduna multe informații și a crește spiritual. Informații te ajută să crești spiritual. Dacă faci ce trebuie cu informații care o ai. În fine, dacă nu te dezvolți, dacă nu mă dezvolt, dacă nu ne dezvoltăm, se va întâmpla lucrul următor. Ne vom dori anumite lucruri. Ne vom ruga pentru anumite lucruri. Vom aștepta anumite lucruri care niciodată nu se vor întâmpla. De ce? Pentru că nu sunt pentru nivelul la care suntem. E important să înțelegi acest adevăr. În funcție de nivel de creștere la care ești,
ai acces la anumite lucruri, dar alte lucruri îți sunt oprite. Repet din nou. În funcție de nivelul tău de creștere, ai acces la anumite lucruri, iar alte lucruri sunt oprite. Și atunci s-ar putea, la un moment dat, să vrei ceva, să dorești ceva, dar chiar nivelul în care ești tu te discalifică pentru lucrul respectiv. Pentru că există lucruri care le vei obține nu pentru că te-ai rugat mult, dar pentru că ai trecut de la un nivel la altul. De aceea, a nu crește, a nu trece la un alt nivel, este o garanție, nu numai de plafonare, de anumite frustrări și nemulțumiri care nu vor primi niciodată un răspuns. Pentru că răspunsul nu este pentru nivelul în care ne aflăm. Pentru a ilustra asta, vreau să citesc din cartea Împărați, 2 Împărați, capitolul 2, și versetul așa, versetul 9. Și e interesant să citești tot capitolul. Deci e ziua când Dumnezeu îl rapește pe Ilie. Da? Și e foarte interesant de a vedea ce se întâmplă aici. Ilie și Elisei au plecat de la Gilgal, s-au dus la Betel, s-au dus la Ierihon, s-au dus la Iordan. Și tot drumul ăsta, Ilie îi spune lui Elisei, rămâi aici, rămâi aici. Dar de fiecare dată Elisei merge înainte. Este o imagine la faptul că tot timpul când vrei să tragi de la un nivel la altul, când vrei să mergi de la Gilgal la Betel, de la Betel la Ierihon, de la Ierihon la Iordan, de fiecare dată va fi o forță care se opune și care îți spune, stai unde ești. Rămâi aici. De fapt, textul începe așa. Versetul 2, Elisa lui Elisei, rămâi aici, te rog, că Domnul mă trimite până la Betel. Rămâi aici, te rog. Nu există să treci la un nivel la altul fără să întâlnești o forță care să-ți spună, rămâi aici. Poate să fie o persoană, poate să fie o forță, poate să fie împrejurare și uneori chiar poate să fie frații tăi de credință. Rămâi aici. Uneori, în loc să ne împingem să creștem, ne încurajăm să stăm în același loc. În fine. Dar când ajungi la versetul 9, uite ce se întâmplă la versetul 9. Astăzi citesc asta doar, hai să zic, un lucru de tranziție din nou, să arăt altfel cât este de important creșterea și că lapte și miere a fost promis în țara în care tu trebuie să o stăpânești. Până nu te duci să o stăpânești, nu te aștepta să experimentezi în pustie ce Dumnezeu a pregătit pentru tine în Canaan. Dar hai să citesc versetul 9. Biblia zice așa. După ce au trecut, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vreau să-ți fac. Biblia este o carte spirituală. După ce au trecut Iordanul, după ce au trecut pe un alt țăr, eu imagine un alt nivel, după ce au trecut, imediat după ce au trecut, primul lucru care îl face Elisei zice, cere ce vrei să-ți fac. Ilie îi spune asta lui Elisei. Elisei nu a făcut nimic. Nu a cerut nimic. Singurul lucru care a făcut Elisei, să-i se oferă acest lucru. Cere ce vrei să-ți fac. Singurul lucru care l-a făcut este că a trecut la un alt nivel.
Pentru că în Scriptura trecerea apei e un simbol al trecerii la un alt nivel. Când tu intri în botezul lui și ies, este simbol că ai murit și ai înviat ce? La o viață nouă. Dacă asta nu este un alt nivel, nu știu ce este atunci. După ce au trecut, imediat Ilie spune, Elisei, ce vrei să-ți fac? Și când te gândești că au pornit de la Gilgal, tot drumul ăsta, Elisei nu i-a oferit asta. Tot drumul ăsta, nu, scuze, Ilie nu i-a oferit lui Elisei această oportunitate. Tot drumul, Gilgal, Betel, Ierihon, Iordan, nu i-a oferit asta. Dar după ce au trecut la un alt nivel, după ce Elisei a trecut și el la un alt nivel, nu zice nimic, singur. Ilie zice, cere ce vreau să-ți fac. Există lucruri care nu le vei avea ca rezultatul rugăciunilor tale, dar ca rezultatul faptul că ai trecut la un alt nivel. Ai staruit, ai perseverat, ai căutat lucruri care trebuia să le caut, ai fost așa concentrat și ai ajuns să treci Iordanul, să treci la un alt nivel, unele lucruri care nu erau disponibile pentru tine, care nu erau posibile pentru tine, devine posibil. De ce? Pentru că nu mai ai trecut la un alt nivel. Deci nu te juca cu creșterea spirituală. Stagnarea spirituală este propria, cum se spune, cum se zice, sabotaj. E un self-sabotaj. Propriul ne sabotăm singur când noi ne plafonăm. Pentru că e garantat că unele lucruri, deși sunt pentru noi, nu le vom experimenta, nu le vom vedea. De ce? Pentru că rămânem la nivel unde nu acolo Dumnezeu vrea să le trimită. Când Ilie anunță foamete, nu anunță foamete, anunță că nu o să fie ploaie, Dumnezeu zice, du-te la du-te la Periul din Cherit și Dumnezeu zice, acolo am poruncit corbii să te hrănească. Deci există lucruri care Dumnezeu are pentru tine, dar îți spune, du-te, am asta pentru tine, dar du-te acolo și acolo vei lua. Sunt lucruri care Dumnezeu are pentru tine, zice, am asta pentru tine, dar trebuie să stăpânești Canaan. Am asta pentru tine, dar trebuie să te duci la Periul din Cherit. Am asta pentru tine, dar trebuie să treci la alt nivel. Astăzi, să mă încadrez în timp, nu o să fie bonus de timp, dar aș vrea să te gândești la asta. Aș vrea să te gândești. Până nu ai trecut de Iordan, există lucruri care nu sunt pentru tine. Nici nu ți se va spune cere ce vrei. Când copiii lui Israel, nu mă mai duc să citești textul, dar poți să te duci să-l citești. Când au intrat în țara făgăduită, efectiv, cum au intrat, Biblia spune, mana a încetat. Pentru că trecerea la un alt nivel închide anumite lucruri și deschide alte lucruri. Mana a încetat pentru că acum aveau roade, fructe care nu le-au sădit, dar care erau acolo care puteau să le mănânce. Erau case construite care nu le-au construit, unde puteau ei să locuiască. Când au trecut, când au intrat în țară, citește acolo, s-a oprit imediat mana. Pentru că acum ce nu era disponibil în pustie, era acum disponibil din plin la nivelul unde au trecut. Dumnezeu să mă ajute. Dumnezeu să te ajute. Să trecem la nivelul următor. Que Dieu te bénisse.